ieșit Leana la vot, news, alert, păsea, vine Macron. Puf, era așa al dracu că mintiți ăștia TikTok. Opa, cam mea. News, alert, breaking news, a ieșit Leana la vot. Țineți-vă bine, Manuela Macron. Ce Manuela Macron, mă, dracului? Vot masiv, fraților. Vot masiv. Bă, vot masiv să nu mai existe, să le anulăm noi turul 2. Leana Lenuță, dragă, după câte ai făcut, de unde să mai fi? Breaking news! News alert! Nu uitați! Nu uitați! Se va vota cu prelungire conform hotărârii până la ora 23. Deci nu vă lăsați dezbinați că dacă ajunge ora 21 nu vă mai duceți să stați la coadă. Stați, votați masiv pentru steagul României, pentru suveranitatea României, știți voi, cum zicea Nicolae Guță, locul 1, numai 1, tot era așa dracu că mintiți ăștia TikTok. Deci haideți să terminăm cu mafia siciliană de 35 de ani, să le arătăm ce înseamnă puterea votului, mai iute ca glonțul. Hai, v-am pupat, o zi bună și forță, ieșiți la vot, tati, ce mai stați? Lasă-o dracu de cafea cu beți după aia. Hai, lasă-l dracu de stomac. Ștampila, tati, ieșiți masiv. Forță, forță România, forță suveranismul.